Exclusivitate by Daniel Cameraman. 1, 2, 3 și hai! Auzi cum spune? Adevărat? Din partea lui Generică pentru papi. Iau. Vă întreba fiecare dacă papi are valoare, dacă are strigă soare, are mânașul valoare, are strigă și onoare. Vă întreba fiecare dacă nașul mare are valoare, dacă are strigă soare, are mânașul valoare, are. Alo! Atențiune! De la Larisa pentru papi, pentru nașul mare, pentru Elena, pentru nașa mare, pentru Mirela, pentru cumnata ei și pentru Coco, pentru Ginerică, pentru Mireasa și pentru toată nunta asta de 10 stele. Să dăm un marș frumos pentru băieții de la Slatina și băieții de la Craiova, tot așa. Bine ați venit, fraților! Bine ați venit, bine ați venit! Aveți noroc și fericire! Auzi cum spune cuvintele lui Generică. Vreau să audă oricare nașii mei sunt de valoare. Mi-am răcorit inima cu papi și Elena, Regina. Vreau să audă oricare și mei sunt de valoare. Mi-am răcorit inima. De la Biță pentru valoarea lui nașul mare, a lui papi. Da, Dumnezeu sănătate de la băiatului. Băiatul lui papi, trească. Nașul mare e galcapone, e mai șmecher decât orele ore, e băiat bun cu caracter. Solo. Alo! Din partea lui Ciobanu, 1 milion pentru cel mai frumos caracter, pentru papi, pentru nașul mare. Să aibă fericire, 2 milioane. Pentru Generică, pentru socru mare, pentru socru mic, 3 milioane. Pentru Donică, pentru nașul lui, viața lui, familia lui, 4 milioane. Care să jură pe copilașii lui toată viața, îl iubește și respectă. 5 milioane. Și mulțumește pentru tot ce a dovedit până acum. Îi mulțumește din suflet pentru tot ce l-a învățat. Să aibă fericire. Ia uzi cum spune. Mulțumim din toată inima de la Cioban, am primit 7 milioane. Eu! Nașul mare e galcapone, e mai șmecher decât orele ore, e băiat bun cu caracter, are stofa de boier. Nașul mare e galcapone, e mai șmecher decât orele ore, e băiat bun cu caracter, are stofa de boier. Din partea lui Generică, de la Cătălin, tot pentru nașul mare, nașul mare, nașul mare, nașul mare. Și pentru toți verii lui și toți unchii lui.
care au venit special pentru nunta asta de 10 stele. Dea Dumnezeu sănătate! Una, două, trei, și... Auzi și cuvintele astea cu vine de la Ginerică. Mai deschid-o puțin. Dar nu puneam naș pe oricine, dar mă iubești și ține la mine. De cât i-am zis să mă cunune, mie merge numai bine. Dar nu puneam naș pe oricine, dar mă iubești și ține la mine. De cât i-am zis să mă cunune, mie merge numai bine. Sol, i-auzi cu bine. Cu nașul și nașa mea mă laud toată viața. Un mar scurt, tot așa ușor, pentru Paula Luladele. Bine ai venit, Paule! Bine ai venit, frate! Ne cerem mii de scuze. Ușor. Pentru cei care nu i-am observat și nu le-am dat primirea marșul